La un vlog. Astăzi vreau să vă prezint cățelele. Dar în fine, ăsta e Cosmin, mai are un canal, dar în fine. Și hai să vi-l arăt. Asta e mica mea sășică, ați mai văzut un episod Mario Party 3 episod. Stai! Și ăsta e ursul meu, Linda, care e imens. Eu am ciobănesc. Lasă-mi câinele în pace. Răule, lasă câinii în pace. Și la noi a nins, da, a nins cam tare și nu prea îmi place. Dar... Da. Și el e așa. În fine. Cucăciula asta de cățel? Da. Cățelul 2. Unde-s câinii? Da, pe asta ați mai văzut, așa că vreau să vi arăt pe cealaltă. Că era ursate. Dar nu vrea să stă în cameră și nu vrea... Nu vrea să stă... A, uitați! Asta e ciobănesc. Da, și de asta e așa mare și... Nu avem încotro. Episodul ăsta o să apară, cred că... marți? Nu știu. Că mai am unul de postat și nu cred că am timp să-l postez și pe ăsta. Bă, ursache, uitați! Bă, nu mai da în urs cu zăpadă. Ia uite! Măi, mișcă-mă, Grăseana! Mișcă, băi, urâtă! Mișcă! Voi credeți că Linda are o vârstă mai mare ca asta, așa, nu? No, ea niciuna n-are, dar asta așa are 3. Nu, dar înainte Linda, voi știți ce micuță era? Da, era mai micuță și drăguță, dar acum e dita mai urs, nu? Da, și cam atât pentru acest vlog, am vrut doar să le prezint. Pa!